Al doilea cretinism major este vloggerul Ilie, care a devenit foarte cunoscut că dădea limbi la cactus. Mă mâncați, este o problemă acum cu vloggerii, știi? Vloggerii au impresia că sunt haioși. Majoritatea dintre ei sunt niște triști mâhniți care profită de faptul că tineretul intră acum mai nou pe alte medii de divertisment, gen și cu device-urile, cu telefoane, cu nu știu ce, și au mutat contentul acolo. Au fost câteva încercări nefericite de a aduce vloggerii la TV. Bună ziua, oameni buni! Pentru început, un moment de liniște, vă rog. Aprindem aici o lumânare în cinstea celui ce va urma să moară astăzi. Astăzi mâncăm carne de om, bă. Vezi Mikey H, care e primul vlogger, sau Bromania, care e al doilea? Mikey H a fost al doilea, ce? Bromania. Bromania. Adică ei sunt atât de triști încât nu vor reuși niciodată nimic la nivel de TV. Divertisment, de divertisment profesionist. Băi, mi se pare că ești foarte prost, sincer. Nu sunt eu la prostul care uită o simplă virgulă. Tu ești la prostul pentru că nu ai un alt argument să dai. Hai să-ți spun în primul și primul rând de ce au fost aduși vloggerii la TV. Vloggerii în primul rând au fost aduși la TV pentru că au o legătură extraordinar de strânsă cu publicul lor. Tu, ca Patos, nu ai o legătură cu nimeni. Ești efectiv un nimeni. Nu știu dacă își mai aduce cineva aminte de el sau dacă ați cunoscut vreodată, dar tipul ăsta e ca Patos. Încă trăiește, e bine mersi, încă e pe TV. Dacă nu știți, pe tip e un fel de Kim Star bărbierit pentru media tradițională. Avea o emisiune, un show păcătos, care s-a transformat la finele anului trecut în Extra Night Show. O combinație de vedete expirate sau vedete care și-au pierdut de mult relevanța, maneriști și pițipoance. Adică rețeta perfectă pentru publicul lui țintă.